Yes. O să avem și un invitat special mâine. Acum o să Mihai nu poate veni, el nu e invitatul acela special. Acum o să vă arăt breazlele, pe scurt clanurile. Bun. Acum trebuie să dau 22. Uite, aici ai wow. Aici a fost casa lui Dan. Și nu prea merge. E baie, nu înțeleg de ce e stricat. Așa. Bă, s-a stricat asta, cum... S-a stricat. Niște blegi au venit și au distrus asta. Nu înțeleg de ce. Asta e făcută de cineva. Aici ai ferma. Sunt chestii foarte bune, uitați. O să devin știți voi, promovator. Aici ai casa lui boss. Aici ai multe chestii. Stai. Așa, bun. O să vă arăt cealaltă breazlă. Home 13. Uite, aici ai altceva. E casa mea făcută de mine Alex. De mine Alex Gaming Master 32 sau nu mai știu ce număr. Casa lui George. Făcută tot de mine. Uite, aici ai de mine, vă place, zici că e în junglă. Pe aici e fain, așa. Sus am pe aici. Am destul de chestii, am acolo. Uite, case, turnul pe unde să văd ce se întâmplă. Ala. Gata, asta e simplu. Da. Și end. Gata, atât a fost filmarea.